Astea sunt 3 chestii să nu faci niciodată în Roblox. Numărul 1. Să nu intri niciodată într-un joc horror, ca Doors, pentru că fix când intri pe prima ușă, normal că o să fii speriat și o să ieși din joc. Deci să nu vă băgați pe jocuri horror. Numărul 2. Să nu fii niciodată toxic, pentru că e ciudat. Bine, să nu faceți asta niciodată, pentru că o să fie ciudat. Și numărul 3, să nu intri în jocurile astea foarte ciudate cu Slender, pentru că vei fi bullied și vei fi așa de trist încât o să ieși și o să plângi în camera ta. În fine, asta e tot, să dați like și subscribe și vă văd data viitoare. Pa, pa!